genul programului Pamflet. Cuvântul țăran are un destin tragic. Dublul sens cu care s-a încărcat, mai ales în ultimul sfert de veac, mă obligă de fiecare dată când îl folosesc să mă explic. Așa că, dacă mă văd nevoită să numesc pe cineva țăran, trebuie să mă și scuz. Ce vină are țăranul acela frumos, de la sat, cu bun simț, cu bun gust și cu frică de Dumnezeu, care conviețuiește astăzi cu țăranul acela prost crescut, rupt de natură, dezrădăcinat, care vrea să trăiască la sat, dar ca la oraș? Cuvântul țăran e bipolar, pentru că desemnează două extreme. Mă gândesc, de pildă, la zona Dornelor. Nu e niciun mister, e o minunăție și locul perfect pentru o vacanță. Acolo te bucuri, te relaxezi, te regăsești, te încarci și devii apt să o iei de la capăt. Spre deosebire de multe alte zone din România, la Dorna se trăiește încă frumos. Oamenii dau bună ziua, fie că te cunosc, fie că nu. Localnicii au terenuri pe care cresc animale, pentru că o casă le e suficient. Laptele se consumă proaspăt mulți, iar afinele și smântâna sunt cu atâta generozitate puse pe papanaș, că pe moment ai senzația că ai putea muri, ce mai contează. Și toată feeria asta se sparge brusc și asturzitor când, la pensiune, în loc de podele, pășești pe gresie, în loc de cercevele și oberlicht, ai termopane albe, în loc de draniță, e tablă lindab, eventual roșie. Pe mese, flori de plastic, la ferestre, perdele de plastic, dacă ai atinge cu flacăra un colț, ar dispărea instantaneu. Pe pereți, nu vezi covoare țesute, ci tablouri exotice. Cucul nu mai cântă acum în Bucovina, pentru că în boxe răsună un mix de melodii semi-populare, semi-suburbane, de sorginte muntenească-oltenească. Nu e din rea voință, probabil că intenția era ca turiștii să se simtă ca acasă. Oameni buni, turiștii nu vor să se simtă în vacanță ca acasă. De-aia pleacă de acasă, ca să se simtă altfel, în principiu bine. Românii știu despre nordul Moldovei că încă e o zonă în care se poate simți autenticul. Cine s-a apucat de turism aici și nu a înțeles asta, a pierdut esența. Cine face turism aici pentru că nu mai vrea să fie țăran, ne face un mare deserviciu. Sunt multe astfel de pensiuni. Proprietarii lor sunt cel mai probabil prosperi, au tot mai mulți bani, conduc mașini scumpe și pleacă în vacanță în Turcia, la All Inclusive. Paradoxal, când nu mai vrei să fii țăran, devii țăran. Aștept Academia să introducă în dicționar și noua definiție a cuvântului țăran. Că de folosit o folosim cu toții. În punct de vedere, Alina Mihăiescu sunt. Cele bune! We'll be right back.